La ieșirea din secția de vot, Marian Mina a declarat că votul său s-a îndreptat către o Românie prosperă, pentru pensii decente și pentru deschiderea școlilor. La rândul său, Robert Cazanciuc a declarat că a votat pentru ca românilor să nu le mai fie frică să se întâlnească și să vorbească liber între ei. Am votat pentru siguranța unui trai mai bun, pentru o Românie normală. Am votat ca ai noștri copii să se ducă la școală în condiții normale, să avem spitale deschise, pentru pensii decente, pentru alocații decente, pentru a pleca acești impostori de la conducerea României. Astăzi am votat pentru ca această școală să nu fie folosită doar ca secție de votare. Educația ar este un tezaur pe care noi avem obligația să-l ducem mai departe. Ori școala are menirea de a fi folosită pentru a transmite acest tezaur educația generațiilor viitoare. Am votat pentru ca românilor să le mai fie frică să se întâlnească, să nu mai fie frică să vorbească liber între ei, să nu mai fie frică pentru viețile lor.